A venit Andrei de la Pizza Bar, a luat popești urdeni chiar din București, fraților, dacă vreți și voi, cu multe ingrediente să ne facă și nouă pizza aici. Văd că faceți voi aici un cooking show, v-ați pregătit la valiere, șorțulețe, branding, frumos, ne place. Opa, vreau și eu. Ah! Avem nevoie de aluat, ne dai și nouă aluat? Ceva de genul, nu? Pune pe el ca să fie mai câți. Vezi că tocmai l-ai rupt. Da, tu l-ai rupt, mă, înainte că l-ai luat. Da! Ok, te vom lăsa pe tine să faci asta, noi punem după ce trebuie peste, ok? Asta nu cred că avem cum să greșim, sau? Uite așa. Deci cât sos punem? Foarte mult. Jumate de polonic. Așa sau e nu? Perfect. Așa? Da. Am gustat și eu, bă, ce bună e! David, mozzarella! David! Eu am mâncat pește cu apă de la conservă, deci chestia asta pentru mine este... Wow. Okay. O să ne întoarcem când vom încerca propria noastră pizza. În timp ce se gătește pizza, haideți să vă arăt niște faze amuzante și bloopers din sezonul 2 din Bass House. Ce să mai fac? Bă, și-a dat la gură! Bă, voi vedeți ce... Bă, să ștergi la gură cu mâna aia! Ai avut gaz! Da, numai două, hai, s-a terminat tot! S-a uitat... Bă, mă, gata! Bă, e colegul meu de cameră, știu ce poate, foarte sus! O să bată toți prietenii mei care știu asta doar de ei! Omul care îmi bea sănătos! Deci facem forme, eu băiat fiind cu aia 2 neuroni, ce credeți că formă vreau să fac? Deci, ce facem azi? Pizza, hai să vedem. Mamă, nu e ceea ce pare. Și toată lumea care e alea. Bă, tu vezi, mă, cât ai dat pe mine? Hai, Costi, vrei să faci pizza? Da, hai că vin, că e mișto. Și eu voiam să fac gen cheia sosul, astea, nu e șansă. Da, mă ducea mult. Începe să facă bule! Olușchi. Chiar că știi meu? Sau un extraterestru, uite, dacă te uiți pe partea mea are și gură. Facem de Halloween? Nu, frate, eu am făcut cupa, Champions League-ul. Da, uite-o. Eu am fost și pizzer, mă, într-o viață anterioară, mă. Băi, amărâtelor, dar pasta o știți, mă, din Italia? O știți, o pasta amărâtelor? O știți, o pasta? Salut, eu sunt Gami și... Nu e cu două, așa. Salut, eu sunt Gabi. Nu e, face... Așa. Și așa e. Haideți, mă, să filmăm. Hai. Gata, începem? Începem? Da. Acum o să fac intro și o să râdeți toți. Să nu râdeți. Nu râdeți! Nu. Asta, că o să vedeți provocările și nu o să mai râdeți. Mă, dă banii înapoi. Cocă, ciuperci, toate alea în Bass House aici. Eu vreau să o fac ca la mama acasă, pătrată. Eu cred că sunt gata. Stai, bă, pătrată, bă, ai turbat. Puteți folosi tot ce e aici? Da. Ok. Scărlătescule, ține-te bine, tată. Ține-te bine, tată, că vin după tine. Nu, respectele mele, domnul. Ce aveți deci aici? Domnul Dumitrescu, fratele meu. Mamă, ce picant era. Mamă, ia cezarul ăsta, că e dulce rum. Ia și mănâncă, tată. Ia mai mulți, că e mai bun mai mulți. Mamă, bacon, vărule. E panceta, bă, țăranule care ești de la București. Nu, sunt băiat simplu de la țară și o recunosc. Sunt băiat amărât, n-am făcut la nimeni. Asta să știi când ai Da, mă, e hanșanșeta de la. Nu, eu cu Cezara în bucătărie. Bine, Cezara, nu mai facem TikTok-uri, nu? Nu mai facem. Păi bine, dar hai să facem un TikTok, să zicem, să nu mai fie comentarii așa. Nu, că e ok cu comentariile tale, engagement, îmi crește contul, nu știu ce. Opa, păi dar acum, îți place când îți crește contul, nu? Păi tu ai început chestia asta, frate. Bun. Ai luat-o drept o glumă și tu te-ai folosit de imaginea mea ca să faci views. Eu, inițial, am văzut-o drept un Îți zic sincer că, uite încă un băiețaș care zice că mamă ce mișto e Cezara, că nu știu ce, hai relație cu ea. Tu ți-ai făcut views. Eu inițial să știi că nici măcar nu știam cine ești și n-am reacționat pentru că nu mă interesa. Ai gorgonzola, boss? Adevărat? Mamă, mi-aș veni niște gorgonzola. A făcut și taică-miu a uitat brânza afară din frigider vreo 3-4 săptămâni și am mâncat și noi gorgonzola la Megidia. Care e gorgonzola la care miroase cel mai urât, nu? Ăsta, cu mucegai. Exact așa arăta. Mai ții minte, tată? Unde ești? Mai ții minte, tată, când ai uitat brânza aia pe masă 3 săptămâni? Când ne-am întors de la concediu de la Eforie Nord? Și exact așa era. Și noi am aruncat-o. Săranii. Să bat italienii pe ea și noi am aruncat-o. După ce joc fotbal vreo 2-3 ore, șosetele mele e full de gorgonzola. Say there's another and look right in my eyes. My first love broke my heart for the first time. And I was like, baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh, I thought you'd always be mine, mine. Stai, mă, termină-te, mă, oprește-te, mă, bă, dați-o afară de aici. Mamă, zici că e pe mormântul mamei mea, să mă ce ai pus acolo. Gata, mă, hai, o băgăm la cuptor și pe a mea? Bate palma. Pe acolo ce vreau să-i mai dau niște șmecherie.
Doamne ferește. A mea e... Din păcate să știi că da, O să moară? o să moară Stai așa, stai așa, uite că te ajut eu. Chiar îmi cer scuze. Știi de ce? Că mi-am bătut eu joc de coca aia înainte și de asta, vezi? Intră, mă, intră toată. Burrito pizza. Mă descurc eu cu ea. Voi băgați-mi acolo, că eu... Am făcut o inimă pentru că eu n-am un ambasaus deloc. Ai ieșit un Bă, Copil- pizza ta știi ce n-are cezara, machiaj? cu multe probleme, Hai să o dar bădăm. care are un suflet imens. Wow, nu pot să cred că tocmai să așa ceva tăiați. Nu. Te iubește mama și o să te iubesc toată viața, nu contează ce se întâmplă. Sincer, plănuiesc să redescoper masculul din mine și să-mi întemeiez haita. Sunt foarte încântat că voi colabora cu magicianul David Ioan. Hei, unde mi-e ceasul? Ia uite pe cum mă travulpe. Am făcut așa păcă. Pe care o gustăm prima? Multe bucăți. A ei care arată mai fancy. Bine, a mea cred că o să explodeze cu tot. Ăsta ars așa ce e? N-ai tu treabă, mănâncă. E exact ca Merge. pizza de metrou. Alea de lei la 8 dimineața în grabă. Sunt fericit cu adevărat. Fericit. Ce așteptări ai de la proiect? Și mi-am băgat nasul printre picioare, nu trebuia să iasă Claudiu tura trecută, eu mi-am băgat nasul și am vorbit ca să iasă Claudiu și tura asta am asigurat că va ieși Ana. Acum o să vă întreb ceva. Aveți un cuțit? Că eu acum am aflat chestia asta. Vă rog frumos, dați-mi un cuțit, orice, ca să pot să sparg un cap care oricum e gol acum în momentul ăsta. Nu, glumesc. Tate, dar noroc cu Marius aici, care a zis că e o idee prost. Ceea ce tind să cred mai mult pe el, care are mai multă experiență. Și va trebui să facem o probă decisivă. La care să moară mama, că m-am gândit, ziceți și voi ceva repede. Ce facem acum? Cezara, fără mișto. Știi că atunci când am venit eu la voi în vizită, am propus chestia asta să facă concurs, pentru că era cringe că doar stăteați într-o casă și făceați Tu ai TikTok. fost invitat de data trecută? Mergeam acolo, mai păcăleam în masă, mai am Caterinca, mai am filmare. Concluzia e că toți trei au fost super ok. Au încercat, au avut străduință, ea încă arde Eu toată încă. dragea a pus în pizza și tot mănâncă. Mamă, ce ai făcut Cezara? Ți-ai bătut joc de-a luatul la băiat. Dar mănâncă acum Cezara, să vedem ce ai făcut. Ia mănâncă ea. Dai un pic caracopal. Exact. Se poate. Dacă mănânci tot ce-i pe lângă ea pe masa asta, eu zic că e bună. Finaliștii care se vor lupta în episodul 10 sunt Costi Max, David Ioan, Denis Matroș și Olivia Adams. Cine credeți că va fi câștigătorul? Aflați pe 24 decembrie la ora 7 seara în episodul 10 din Pass House Winter Edition.